Vin și vor să fim un fel de Dumnezei, să facem așa și să le apară dinții, dacă se poate, instantaneu. La măseluța, dacă ar avea bagheta. Exact, da. Și să nu coste, cum bine știu că ajung lucrurile într-un final. Foarte bine ar fi dacă am putea să dezvoltăm conștiința pacienților în sensul în care să înțeleagă că profilaxia este foarte importantă și că dacă ar preveni și ar reuși să ajungă la stomatolog măcar o dată la 6 luni sau măcar o dată pe an, chiar dacă nu au nicio durere, pentru că de obicei durerea este cea care îi aduce în cabinetul stomatologului. Dacă am reușit să facem asta, așa cum spuneam, foarte multe afecțiuni ar fi prevenite sau chiar tratate din timp cu, evident, costurile vor fi nu mult mai mici, aproape inexistente față de ce urmează, pentru că un dinte pierdut, din păcate, cu multă strădanie tehnică și costuri, poate fi pus înapoi și chiar și uneori suferință din partea pacientului dacă așteaptă mult prea mult. Evident că întotdeauna tot ce amâni, ca în orice altă afecțiune, adică nu numai în cadrul stomatologiei și medicina generală, orice boală amâni să devii conștient de ea, că de cele mai multe ori poate că știm sau ne imaginăm, dar lasă că poate nu e chiar așa, poate nu e chiar carie, poate nu e chiar paradontoză și că poate îmi trece de la sine dacă iau o aspirină sau mi-a zis mie vecina că a dat cu nu știu ce tinctură de nu știu ce sau a ținut alcool la măsea, așa, și a trecut într-un final. Nu se întâmplă așa, lucrurile se agravează întotdeauna, toate afecțiunile se agravează, ajung să se complice, ajung să necesite costuri importante, manevre complicate, intervenții chirurgicale și tot felul de neajunsuri și neplăceri de aici.